Vă salut, prietenii mei frumoși și dragi! Uite, vin astăzi cu o poveste spre voi. Cum, cum am pierdut, mi-am pierdut mașina la casino. Chiar într-o zi mi-am adus aminte de povestea asta. O poveste nu plăcută din viața mea, că nu e plăcută pentru nimeni. Vreau să specific că nu sunt un jucător împătimit, n-am fost niciodată jucător împătimit de jocuri, de casino, mai degrabă să spun. Și escapadele mele la casino au fost foarte rare și de multe ori întâmplătoare. Eu, dacă am intrat în casinouri în viața mea, ceea ce s-a întâmplat foarte, foarte rar, ceea ce vă sfătuiesc și pe voi m-aș bucura ca la voi să nu fie nici măcar rar, să nu intrați pur și simplu, pentru că am multe cunoștințe care s-au ruinat, dar pe bune, de la jocurile de noroc, de la casino mai ales, care sunt datori pe la cămătar, pe la... Nici nu vreau să spun, și-au pierdut chiar și casele. Și băieți care câștigau bănuți frumoși. Eu am încercat să stau departe de jocurile astea de casino. V-am spus de câte ori s-a întâmplat, și s-a întâmplat datorită anturajului. Atenție la ce vă spun. Sau dacă am intrat singur niciodată. Adică, domnule, am vrut singur să merg la casino. Niciodată. Totdeauna s-a întâmplat datorită unei conjuncturi. Dar atunci când am intrat, că am avut în buzunar 5.000 de euro sau 3 sau 2 sau nu știu cât am avut, eu am spus de la intrare, băi, o să joc, nu știu, 300-400 de euro. Când am intrat, le-am pus cruce din momentul când am intrat în casino, că nu-i mai am, și doar mi-am văzut plăcerea aia momentană, așa cât a fost, și atât. Dar acum, povestea când mi-am pierdut mașina, e acum 25 de ani. 25 de ani, cred că sunt. Că eram la început. Eu cu Cristina, uite că ții minte, eram chiar la început, poate în primul an. Și aveam anturajul, se deschisese casino la noi în oraș. Vedeți, anturajul meu era de genul ăsta, toți prietenii mei la casino. Bine, în oraș la noi era și ceva wow, ceva nou. Și ne-a atras și chestia asta spre casino. Și aveam o mașină, țin minte, un Mitsubishi Sapporo, că țin, o mașină așa sport. Știți că eu sunt cu mașinile. Am avut mașini și când eram plin de datorii. Și am vândut mașina asta. M-am luat atunci, țin minte, 3 milioane de lei. Așa era atunci, nu știu. Făcea vreo 2000 dolari, mărci. Nu mai țin minte. Dar cu siguranță milioane erau, 3 milioane. Eu acum zic că mi-au aia mai de la Dacia. All-seat. Deci mi-au un all-seat, adusese cineva un all-seat dintre ăsta, zic. Și mi-au un all-seat. Am ieșit din casă seara, cu toți banii la mine, că să mă întâlnesc cu Vivi, cu prieten de-al meu, care el aducea mașini, să-mi iau all-seat. Măi, fraților, nu știu cum s-a deturnat ruta mea, că am ajuns la casino. Nu cred că a durat, să vă zic, o oră. Într-o oră nu mai aveam niciun ban, am plecat pe jos, nici de taxiu nu mai aveam, m-am dus acasă. Cristina, băi, m-a văzut, atât mi-a zis, i-ai pierdut? I-ai pierdut? Eu zic da. Nu mi-a zis absolut nimic.
M-a pus în pat frumos, să mă culc. Acolo se vede că e o femeie înțeleaptă. Eu am spus totdeauna despre femei. Femeia perfectă este cea care știe când să accelereze și când să pună frână. Am spus mereu lucrul ăsta, chiar a fost preluat de anumite publicații. Să și înțelegeți, gândiți-vă când conduci, dacă aceste două comenzi le greșești, gândiți-vă ce rezultat ar fi. Și acum înțelegeți ceea ce vreau să spun. Atât de înțeleaptă a fost, a gândit, băi, nu încep să taca cum fac femeile acum, în momentul ăsta, când are nervi, că nu eram fericit când pierdusem banii. A doua zi când m-am văzut că mi-a revenit, a început și a făcut și ea numărul frumos. Ok, avea dreptate. Mie Cristina mi-a spus un lucru. Mi-a spus așa: băi, tati, sunt banii tăi, tu îi muncești, tu îți pierzi nopțile, tu îți rupi gâtul, tu faci sute de mii de kilometri. Fă ce vrei tu cu ei, ia-ți, băi, haine, ia-ți mașini, ia-ți... Dar nu-i da, mă, la cazinouri, la jocuri. Îți bagi joc de toată munca ta. Face, nu am nimic împotrivă să faci ce vrei tu cu banii, faci ce vrei. Dar e păcat să mergi la jocuri, să îți ia ăștia la mișto banii. Și mi-am dat seama ce cuvinte mi-a spus atunci, cât de bine a gândit. La noi în casă, ca să vă spun, Cristina nu știe niciodată câți bani am. Ea nu știe, ea nu numără bani. Eu n-am găsit-o niciodată să stea să numere. Dacă am întrebat-o, bă, câți bani avem și noi în casă, ea habar nu are. Deci nu numără bani, pur și simplu nu o interesează. Când are nevoie de ceva, spune vreau aia. Mulți veți spune e frumos așa să ai orice vrei, dar credeți-mă, 99% din femei care au tot ce vor, știu fiecare bănuț al soțului. Să nu credeți că e altfel. Unii știți ce spun. La mine nu este așa. Dar mi-a spus lucrul ăsta. Nu e păcat de munca ta și de toate astea să-i dai așa, îți bagi joc de toată munca ta, de oboseala ta, ca să te duci să-i dai la șmecher. Și mare dreptate avea. A spus, fă ce vrei tu, ia-ți, mă, câte haine vrei, ia-ți mașini câte vrei, că v-am povestit cu corvetul. Când aveam unul la fel, vedeți vlogul pe canalul meu, am plecat la mare cu un corvet și m-am întors cu două. Și când mi-a spus dacă mai iau un corvet, care aveam deja unul, și mi-a spus dacă ție îți place, ia-l. Când vreau să-mi zică, nu-l lua. Asta înseamnă să ai noroc de o familie frumoasă și bună. Eu am noroc de lucrul ăsta. În concluzie, vă sfătuiesc să nu mergeți, să nu jucați jocuri de noroc, pentru că cazinourile nu sunt făcute să câștigăm noi. Sunt făcute să câștige ei. Nu am nimic personal cu ei. Problema este ca noi să nu intrăm acolo. Asta este problema. Să intre cine crede că vrea. Dacă știți istoria ruletei, de exemplu, a inventat-o un preot. Și pentru cei ce nu știu, toate numerele adunate dă 666, numărul diavolului. Acel preot s-a spânzurat. Este, acum înțelegeți, al cui este jocul ăsta, care nu pierde niciodată. După ani de zile, asta s-a întâmplat, să zic, acum, mai recent, acum vreo 10 ani, să zic. A mai fost cazinou la noi în Râmnicu Vâlcea. Patronii, chiar prieteni de-ai mei, patronii, prieteni buni. Și m-am dus într-o seară
pierd 1000 de euro. Am pierdut 1000 de euro. M-am distrat. Acum mă duc a doua seară. V-am spus că și eu am accidentele mele când câștig 2-3 mii, vă spun, mă duc de 2 sau 3 ori și câștig 10.000, 10-11.000. Acum ce fac? Să plec eu cu banii acasă? Dar mă duceam acasă, că v-am spus, i-am câștigat în etape și nu simțeam nicio satisfacție. Adică să zic, bă, cât de inteligent am fost, că ca la un poker, de exemplu. Bă, am gândit ce ar putea avea în mână, ce îți intră intelectul tău, ți le știți. Aici nu. Pui pe numere, pe numărul, ziua de naștere, adică n-are nicio logică. Pur și simplu pui pe niște numere. Nu poți să zici, bă, am fost eu deștept, dar am știut să pun numărul ăla. Nu. Ai pus niște numere, că bila aia se învârte, n-are nicio regulă. Și nu simțeam că mă mulțumește, adică vreau să zic, băi, cât de bine am jucat, mamă, ce gândire am avut, că am fost și jucător de poker, de Texas. Dar eu n-am pierdut, acolo ăla nu-i joc de noroc, să nu mă contraziceți că ăla nu-i joc de noroc. S-a stabilit, pentru că au pus întrebarea, de ce sunt mereu aceiași jucători în primii 10? Dacă ar fi de noroc, ar putea să fie oricine. Dar nu poate să aibă numai noroc. Ăla nu este catalogat joc de noroc. Și bineînțeles că m-am dus iară și am pierdut. Și unul dintre patroni mă întreabă, mă, Adi, dar tu cât vrei să câștigi? Mi-am dat seama ce întrebare bună mi-a pus. A zis, băi, cât vreau eu să câștig? Că m-a pus așa în dificultate. Și mi-am dat seama că eu n-aveam nicio limită. Eu jucam, uite așa să... Deci, jucam doar să văd că eu câștig, dar nu aveam și o limită. Băi, eu mă opresc la 100.000, la 50, la 1.000.000, la 5, la 10 milioane. N-avea nicio limită. Eu jucam pur și simplu. Până în momentul când am văzut că nu mai am cu ce să joc. Până s-au terminat banii. Și omul mi-a spus, m-a întrebat, cât vrei să câștigi? Și i-am spus, păi, sincer, nu m-am gândit. Da, ai pierdut, mi-a spus. Puteai, uite, ai luat 10.000. Nu ți erau buni? Că noi nu pierdem, mi-a spus. Tu pleci cu 10.000. Dar noi când la sfârșitul lunii, noi avem 100.000 câștigați. Nu mă sărăcești. Și atunci mi-am dat seama că multă lume face treaba asta. Și că n-ai ce căuta în cazinouri. Că mi-a spus că el la sfârșitul lunii el va fi 100.000 câștig, mi-am dat seama de unde? Din banii noștri. Eu v-am spus, la mine intrările în casino au fost accidentale și de cele mai multe ori controlate, chiar dacă au fost accidentale. Evitați jocurile de noroc. Bucurați-vă de banii care îi faceți. Nu vă bateți joc de ei. Duceți-vă, distrați-vă, mergeți în excursii. Luați-vă ce vreți voi, mașini, case, ce puteți voi să vă luați. Telefoane, măi, orice. Pentru că orice vă cumpărați, este rodul muncii voastre. Dar rodul muncii voastre să-l dați la jocuri și la asta, să nu faceți treaba asta. Am avut coleg în trupă și un coleg cunoscut, un mare muzician, printre capii țării, și a pierdut și apartamentul. Deci și apartamentul. 2 colegi aveam care aveau o problemă cu jocurile. Unul dintre ei și-a pierdut apartamentul, încă ceva, l-a pus pe un alt coleg să-l gireze și și-a pierdut apartamentul și colegul ăla. Colegul ăla de care vă spun eu a ajuns prin străinătate să cânte prin metrouri și un muzician în primii 5 din România. Ca să vedeți ce înseamnă să joci la jocuri și la astea. Celălalt coleg, ca să vedeți așa ce înseamnă,
aveam colegii ăștia doi, totdeauna erau triști. Noi făceam foarte mulți bani. Aveam numai cântări frumoase și câștigam bani extra de salarii și astea, foarte mulți. Ei nu erau niciodată fericiți, pentru că ei aveau de dat bani la cămătari mai mult decât puteau ei câștiga. Și pe mine m-a afectat treaba asta, că în loc să fii fericit când pleci, bă, am câștigat niște bănuți, uite astă seară, trebuia să iau 3 lei și mă duc cu 15 acasă. Băi, să-i mulțumim Domnului pentru că ne-a dat. Ei, ziceam, am luat 15, dar am dat 27. Și plecau totdeauna, îi vedeam că nu se bucurau ca mine, ca alți doi din trupă care nu jucau, cum ne bucuram, înțelegeți? Și unul dintre ei mă sună plângând, dar vă spun asta sunt acum 10 ani, mai mult de 10 ani. Mă sună că să-i dea, aveam o cunoștință care mai dădea bani împrumut, cu o dobândă, normal. Și omul ăla mie mi-era prieten, înțelegeți? Dar prieten bun și în ziua de azi de aproape ca familie. Și a de zi să-mi dea și mie 7.000 de euro, nu știu ce. Și păi nu pot să zic eu, și când mă sună plângând că el se spânzură, că nu știu ce, îi zic omul i-a spus, băiat, eu nu-i dau, că eu n-am nicio treabă cu el, eu nu-l cunosc, cum să-i dau eu? Și așa nu prea mai dădea bani omul. Să lăsase de treaba asta. Și zic, dă-i mă că răspund eu de bani. I-a dat 7.000. Știți ce s-a întâmplat, nu? Adi de la Vâlcea a băgat mâna în buzunar și a plătit 7.000. Pentru că eu nu mă încalc cuvântul, mă înțelegeți? Că eu puteam să fiu nesimțit să zic, băi, tati, tu ți-ai luat, mă, dobânda cu atâtea luni? Tu, ălălaltul, tu ți-ai făcut treaba cu banii? Eu m-am făcut bine la amândoi. Acum, eu care n-am avut niciun avantaj din toată treaba asta, eu n-am avut nimic. Eu doar că l-am ajutat într-un fel și pe unul și pe celălalt. Unul să-și ia dobânda lui care și-o lua 700 pe lună, celălalt să-și facă treaba la cămătar sau unde avea el. Eu am făcut plata. Dar știți cum am făcut plata? În prima secundă. Nici măcar n-am stat să mă gândesc că puteam să o dau și la prosteală. Aveam și puterea necesară. Dar cuvântul unui om contează mai mult. Ca să vedeți unde duc cazinourile și toate astea. La fel și acesta de care vă zic, aveam 2 cu problema asta. La fel și-a pierdut casa. Ca să vedeți. Ca să vedeți. Deci urmăream. Și ce am făcut? I-am dat la cazinouri. I-am, cum îi zice, am mers cu ei să-și dea interdicție. Să nu-i mai lase. Au stat vreo lună, gata, iar după aia. Și-au făcut, deși au ridicat interdicția. Dacă vă spun, eram la un eveniment unde era naș Nicu Gheară. I-am băgat în gura lui Nicu. I-a certat Nicu numai că nu le-a dat lacrimile. Ba, le-a dat lacrimile, dacă mi-aduc bine aminte. Mi-a spus după aia, domnule, așa rușine mi-a fost. Și știți cât te-a ținut? Nici 3 săptămâni. Rușinea aia. Iară s-au dus la cazinouri. Haideți că nu vreau să o lungesc. Ați înțeles bine ceea ce vreau să vă spun. Ăsta este sfatul meu. Eu mă bucur de toți bănuții mei care îi câștig. Credeți-mă, tot ce visez noaptea fac ziua. Dacă pot. Dacă pot. Nu visez avioane și elicoptere. Visez în limita cât am. Dacă n-am destul, eu să știți că mă împrumut, nu e o problemă. Că am făcut toată viața lucrul ăsta. Dar niciodată nu m-am împrumutat pentru jocuri de noroc, pentru că n-am ce mânca sau... Eu pentru capriciile mele, dar niciodată v-am mai spus în vlogurile mele. M-am împrumutat când știam că am de câștigat de cel puțin 5 ori cât mă împrumutam. Erau doar pe drum, doar să bănuții.
Am făcut și eu, am avut și eu accidentele mele în viață. Dar nu grave. Adică doar atât cât să-mi dea un click așa, să-mi arate că nu e bine. Nașul meu avea dintre astea pocăre. Și unde cântam eu prin 92 într-o parcare de asta, de tiruri, se juca acolo în dragi. Deci toți jucau banii la pocărele astea. Și nașul meu mi-a spus, finule, hai vino că mi-au venit niște pocăre. M-a băgat unde le avea acolo, a dat drumul la ăla și mi-a arătat, uite, vezi, eu de aici dau eu. Eu vreau să câștigi 40, 30, 35, avea mai multe niveluri, înțelegeți, de câștig. Face, eu fac cât să câștigi, tu n-ai cum să câștigi. Și pe mea de cheia, ia și joacă cât vrei tu. Am stat 7-8 ore singur acolo și am dat în ele de... El mi-a explicat că n-am cum să câștig. Și într-adevăr, după 7 ore n-aveam câștig. Ca să înțelegeți, nu sunt bune. Bucurați-vă de bănuții voștri, de munca voastră. Sper că vă ajută această poveste în care mi-am pierdut mașina într-o seară. Vă pup și să ne revedem cu drag.